E toamnă, perioada în care începem să ne umplem cămara pentru ca iarna să avem mereu la îndemână gustul proaspăt al verii. Hai să punem roșii la borcan. Am început prin a opări roșiile. Într-o oală mare cu apă clocotindă am adăugat fiecare roșie și le-am lăsat foarte puțin, nu mai mult de un minut, undeva la 30-45 de secunde. Acest pas are un rol esențial, ajută coaja să se desprindă mult mai ușor, fără să afecteze miezul suculent al roșiei. Imediat ce le-am scos din apă, le-am transferat într-un bol. Puteți folosi apă rece sau chiar cuburi de gheață pentru a opri rapid procesul de gătire. Se numește șoc termic și este o tehnică folosită frecvent și în bucătăriile profesionale. După ce s-au răcit, am început să le curăț de coajă. Pielea se desprinde acum foarte ușor, iar roșiile rămân ferme și frumoase. Le-am tăiat apoi în cuburi. Unii preferă să le paseze, obținând o bază de sos, alții le lasă întregi, depinde doar de gust și de cum le veți folosi mai târziu. Înainte de a le pune în borcane, se poate adăuga puțină sare sau condimente precum busuioc, oregano sau frunze de țelină, pentru un plus de aromă. Eu prefer să le las simple, fără adaosuri. În felul acesta, iarna le pot folosi în absolut orice rețetă. Fie o supă gustoasă, o tocăniță, un sos rapid pentru paste sau o ciorbă aromată. Practic, am la îndemână baza naturală, iar gustul final îl construiesc direct atunci când gătesc. Am transferat roșiile în borcane, lăsând puțin spațiu până la gât. Am avut grijă ca borcanele și capacele să fie perfect curate și sterilizate. Acest pas este esențial, pentru că de sterilizare depinde rezistența conservelor peste iarnă. Există mai multe metode, dar cele mai simple sunt două. Fie le fierbem într-o oală cu apă clocotită timp de 10-15 minute, apoi le lăsăm să se usuce pe un prosop curat, fie le introducem în cuptor, la 100-120 de grade, pentru aproximativ un sfert de oră. Atenție însă! Capacele e bine să fie sterilizată doar în apă clocotită, pentru că garnitura lor nu suportă temperaturi mari la cuptor. Am închis bine capacele. Le-am așezat într-o oală mare, pe fundul căreia am pus un prosop. Acesta are rolul de a împiedica borcanele să se ciocnească între ele în timpul fierberii și să se spargă din cauza vibrațiilor. Am turnat apă, dar fără să depășească gâtul borcanelor. Le-am sterilizat aproximativ 30 de minute, cronometrând din momentul în care apa a început să clocotească ușor. Nu să fiarbă violent, pentru că fierberea prea intensă poate zgudui borcanele. Dacă folosiți borcane mai mici de 300-400 de grame, 20 de minute sunt suficiente, în timp ce pentru borcanele mari de 1 litru se recomandă chiar 40 de minute. După fierbere, le-am lăsat peste noapte în oală să se răcească treptat. A doua zi am verificat capacele. Dacă sunt trase în jos, înseamnă că borcanele sunt perfect sigilate. Asta ne garantează că roșiile vor sta bine conservate pe tot parcursul iernii. Așa pregătesc eu roșiile la borcan. Desigur că există mai multe metode. Unele gospodine adaugă sare, altele le fierb direct în suc propriu sau le dau la cuptor înainte de conservare. Indiferent de rețetă, rezultatul este la fel de prețios. Roșii delicioase, pline de savoare, care ne readuc gustul verii chiar și în miezul iernii. Așa că dacă aveți roșii în grădină sau le găsiți în piață, nu ezitați să încercați această metodă. Veți descoperi că merită din plin, iar cămara voastră va fi mai bogată și mai colorată.